Da, dragii mei, este un moment frumos al școlii noastre, pentru că nu în fiecare zi, nu în fiecare an, poate că într-o perioadă de 4 ani de liceu sau chiar 8 sau 12, nu ai ocazia să ai asemenea invitați, să ai asemenea musafiri în Liceul de Artă și mai ales o să vedeți de ce. Dacă veți fi atenți la prezentarea datelor biografice ale Părintelui de la Londra, nu spun mai multe, așa, o să vedeți câte afinități găsiți cu Liceul de Artă. Este foarte important. Dânsul a venit aici pentru un dialog cu tinerii. Eu știu și voi știți că dialog înseamnă doi parteneri. De aceea va fi nevoie de curaj pentru a pune întrebări. O să vedeți pe parcurs aproximativ 2 ore. Veți avea ocazia să ascultați, să primiți răspunsuri la întrebări care vă preocupă, la întrebări care vă macină sufletul și poate că veți găsi răspunsuri așa cum Părintele a găsit răspunsuri atunci când a intrat în relație cu Părintele său duhovnicesc. Alături de noi este și Părintele Vicar, Părintele Mada, invitați de la Oradea, dar pentru mai multe detalii și date biografice, rog pe Părintele Vicar să prezinte pe invitatul de astăzi. Haideți, fetelor, haideți. Stimate Doamne, stimați Domni, cistiți părinți, dragi copii, astăzi avem bucuria să avem în mijlocul nostru un oaspete din Marea Britanie, Părintele Nicolae Sakharov, care este întâi de toate și un absolvent de facultate de arte. A absolvit Universitatea de Muzică la Moscova, la secția teorie muzicală și pian. După care a plecat în Marea Britanie, unde a studiat la Oxford tot ciclul de studii, facultate, master și doctorat. Este fellow la Universitatea din Essex și este lecturer visitor la Cambridge și Moscova. Principala sa preocupare în Mănăstirea Essex, care este una din cele mai cunoscute mănăstiri din apusul Europei, mănăstiri ortodoxe astăzi, este arhivarea, dezvoltarea biografiei operei în general a celui care a fost cuviosul Părintele Sofronie. Părintele Nicolae este nepotul lui, acestui mare părinte al secolului 20. De aceea ne bucurăm astăzi că suntem împreună. Părintele așteaptă dialog de la dumneavoastră și puteți adresa orice gen de întrebare.
suntem într-un liceu de artă, am considerat că trebuie să aducem și arta muzicală în special, pentru că v-am spus că Părintele are afinități cu muzica, de aceea quartetul format din Șimonca, Oprița, Ștefan, Jol de Ana Maria, Solcan Denis și Buna Ema au adus în fața dumneavoastră acele acorduri minunate ale muzicii pentru ca să vă deschidă puțin spre a câștiga curajul în a veni în întâmpinarea Părintelui, cel care a venit la rândul lui în întâmpinarea voastră. De aceea un dialog cu tinerii se vrea astăzi aici în sala festivă și pentru aceea trebuie să veniți cu întrebări. Dacă nu aveți curajul să le puneți, să vă ridicați și să puneți întrebarea, poate că găsiți un bilețel și veți adresa întrebarea pe un bilet scris și va să ajungă biletul aici în față. Curaj! If you allow me to stand up, my tutor in Oxford said, when you speak, stand up, speak up and shut up. Okay, domnul Părinte vrea să vă spună că mentorul dânsului la Essex a spus că în momentul în care vorbești, ridică-te în picioare, taci și ascultă. I'm very happy to be here, to be with you, and especially because, as you know, I was also a musician. I started my life as a musician. Părintele se bucură să fie alături de voi în jurul vostru, pentru că și dânsul și-a început cariera ca și muzician. And there are very many common points between art and faith. Există multe puncte comune între artă și soasta, credința. Yes. And in fact, there is a possibility for religion and music to be one in the art, in the works of great composers. Există o posibilitate între religie și muzică ca să fie doar tot unitar, o artă. Father Sophroni, our founder, Father Sophroni Sakharov, he was artist too in his youth. Părintele Sofronie a fost și el un artist în tinerețea lui și el a fost fondatorul Mănăstirii. Yes. And when he was young, he started to paint very early. Când a fost tânăr, el a început să cânte să picteze de foarte tânăr. Even before he could speak, he already was trying to draw. He would sit as a little boy under the table and trying to draw something. Deci încă de mic, până când nu a putut să vorbească, el a început să picteze, să deseneze câte ceva. And it's naturally defined his career as an artist. Cu siguranță că și-a valorificat cariera lui ca și artist. What attracted me in the art? Ce l-a atras pe Părinte în artă? For me, it was a salvation from my present reality. A fost salvarea din realitatea prezentă. I was a student during the Soviet times. A fost student în perioada sovietică. And the society at the time would suppress your personality. Și societatea în acea perioadă a suprimat personalitatea. But I wanted to be someone. I wanted to be different. I wanted to be special. Și Părintele a dorit să fie cineva, a dorit să fie special, a dorit să fie acel ceva, parte. And naturally, music and composition of music was my personal protest against environment. Și
muzica, compunerea melodiilor a fost protestul dânsului împotriva regimului. Regime, exactly. And it helped me eventually to come to God as well. Și l-a ajutat chiar să crească, să se dezvolte el însuși. Because just as the art makes you, lifts you above the world, an artist is always above the world. Precum arta ne ridică deasupra lumii, la fel și artistul este deasupra celorlalți. The same Christianity in Christ helps His people to overcome the world and to be somehow out of this world. La fel și creștinismul ajută lumea să depășească, să fie deasupra lumii. And it is Christ who gives us the fullness of our personality, of our self-realization. Este Hristos cel care ne dă realizarea personalității noastre ca întreg. I'm sure many of you will read in your life a novel by Boris Pasternak called Dr. Zhivago. Cred că mulți dintre voi ați citit o novelă Dr. Zhivago. It is an important novel because the author raises the question, what is the main contribution of Christianity to the history of mankind? Este o importantă novelă pentru că vine cu o întrebare. Care este importanța creștinismului în istoria civilization? Yes. În istoria civilizației. And the answer will be surprisingly simple. Și răspunsul ar fi surprinzător foarte simplu. It is the notion of human person. Este noțiunea de umanitate, de a fi uman, a fi o persoană. Before Christ, there were masses of people. Înainte de Hristos au fost o mulțime de oameni. People lived and died and forgotten. Oamenii trăiau, muriau și erau uitați. And where as a small human being, where do I find my place in history? Unde eu, ca o persoană umană, îmi găsesc locul în această istorie? And then Christ comes and gives to every little person a place and a name in history. Atunci Hristos a venit și a dat fiecare persoană un loc anume în această istorie. He says that every single person is so important. It is like a whole world in one person. El a spus că microcosmos. Că fiecare persoană este așa de importantă ca un întreg univers în acea persoană, ca și la nivel de microcosmos. And I think art in general helps to realize this uniqueness of each human person. Și crede că arta poate să realizeze acea unicitate a fiecarei persoane. My emotions, my sentiments, they become important. Sentimentele mele, emoțiile mele devin importante. And in this way, I think Christianity and art can be seen as speaking in one voice. Și din acest punct de vedere, creștinismul și arta pot fi văzute ca un singur punct, ca ceva unit. Well, I would encourage you, if you want me to speak about certain particular topics, I will be very happy. Părintele ar fi foarte fericit dacă ați dori să vorbiți despre anumite tematici care v-ar interesa pe voi. You personally, and I know it's very embarrassing to ask questions or even to write them, but still, I didn't come here as a lecturer. Dânsul nu a venit aici doar ca să vă vorbească, ci așteaptă, vă încurajează să
scrieți sau să rostiți întrebări. But I would be very happy to enter into conversation if you want. Ar fi foarte fericit ca să vă antreneze într-o conversație, să aibă loc un adevărat dialog. Yes. Once again, to speak about music, which I study. Sometimes when we study classical music, we don't always understand the full content of it. La început, când dânsul a studiat în timpul orelor muzica clasică, a fost... Can you repeat the last part? Yes. Because We don't always feel the content. ok, nu au simțit întotdeauna conținutul cursurilor. And I experienced this when first I lived in Soviet Union, and then when I started to live in England. A început să simt aceasta prima dată când a locuit în Rusia și după aceea când s-a mutat în Anglia. I played music, classical music, but rather mechanically. I couldn't understand it. Ok, Părintele a spus că a cântat muzică clasică la instrumente, dar o făcea într-un mod mecanic, nu o înțelegea. How can you understand Brahms and his adagio living in Soviet blocks? Cum le-ar putea înțelege pe Brahms locuind în Uniunea Sovietică? Yes. And Shostakovich was very close. It was my composer. Shostakovich a fost cel mai apropiat compozitor. Everything was clear. Totul era clar. When I hear his music, I can see all these Soviet blocks, Soviet life. There's no trace of beauty. Când ascultă muzica respectivă, vede doar blocurile sovietice, fără nimic viu. And I remember how, for the first time, I could understand Chopin when I was in Oxford. Și aduce aminte cu plăcere când pentru prima dată a înțeles pe Chopin la Oxford. I remember my friends, fellow students, said, let's have a barbecue this afternoon outside in the garden. Elevii au spus, studenții, haideți să facem un grătar în grădină. They brought wine, we had the barbecue, and someone put Chopin. Ei au adus vin, au început să facă grătarul și cineva a început să pună Chopin. And then I could understand every single sound of it. Și atunci a început să înțeleagă fiecare sunet al acestui compozitor. You won't be able to understand many composers until you see the places, the sentiments that they experienced in their countries, in their lives. Nu poți să simți acești compozitori, câțiva compozitori, dacă nu ești într-un loc anume, într-o țară, ca să experimentezi sentimentele pe care le transmit. That's why it is not surprising that the people who do arts, painting and music can really enrich themselves through these experiences from the composers. Deci este de remarcat faptul că oamenii care fac artă, care studiază pictura, muzica, se îmbogățesc ei înșiși studiind acești compozitori. And for me, music was, in the Soviet Union, the music was the window to real life. Pentru dânsul, muzica în Uniunea Sovietică a fost fereastra spre lumea reală. So that's how I have survived. Acela a fost modul în care dânsul a supraviețuit. And I'm sure music and art will help you as well, perhaps to be a good companion in your life and in your difficulties. Și poate că muzica și arta vă vor ajuta să fiți voi înși vă un bun
partener în viața voastră zi de zi. Da. Am primit două întrebări și îmi permiteți să vă adresez. Cum credeți că ar trebui să se raporteze tinerii de azi la societatea în care trăiesc? How should the young people approach the nowadays society? Society, relationship. The relationship Approach must understand. the society and the youth. The young people. Yes. I have recently been in Switzerland. I didn't see society there. Deci, recent a fost domnul în Elveția și nu a văzut societate acolo. Yeah. Why? Why? Their houses, people living their own life as individuals. Acolo oamenii își trăiesc viețile lor ca și individuali. And the same in general, in our modern life, we see very much atomization of mankind. În viața noastră de zi cu zi vedem acea atomizare. When society, the community is split into individuals. Când oamenii din societate sunt împărțiți în indivizi, individuali, singuri. Da, singuri. And there is not much communion between people. Nu este o comunitate, o comunicare între oameni. And the task of the church is to bring people into communion. Și sarcina bisericii este să aducă oamenii într-o comunitate. If you ask about the main feast of our church, the Pentecost. Dacă doriți să întrebați despre Pentecostal, Despre Cinzecime. Cinzecimea. We know that the Holy Spirit has come down upon mankind, upon the apostles, in the form of a tongue. Știm că Duhul Sfânt s-a coborât peste apostoli în formă de limbi de foc. What is the tongue? Ce este limba? Tongue is an instrument. Language. We learn foreign language in order to communicate. Ce este limba? Este un organ. Noi învățăm limbile străine pentru a comunica. And also our physical organ. It is an instrument of our communication, of our communion. Și de asemenea, organele fizice ale noastre sunt instrumente de comunicare, de exprimare a noastră. And if what you see in modern society, atomization of mankind, in the church you see the opposite. Gathering people into one community, into one body of Christ. Ce vedem în societatea de astăzi este biserica pe de o parte și această atomizare, individualizare, separat. Ceea ce dorește biserica este să le pună împreună. Because we, as human beings, we are not individuals. We are called to live in community. Noi, ca și ființe umane, nu suntem indivizi aparte, suntem chemați, suntem meniți să trăim într-o comunitate. Because our God, who created us in His image, is the Trinity. Pentru că Dumnezeul nostru, care ne-a chemat, care ne-a creat pe noi, reprezintă Trinitate. And it is not just one person, it's three persons. Nu este doar o persoană, este trei persoane. And then the community, their love and their unity is the model for us to imitate. Comunitatea, dragostea, este modelul pentru noi de a trăi împreună. So, as an individual, you are very unlikely to find life for yourself without other people involved. Trăind individual, nu ești pregătit să trăiești fără ceilalți într-o comunitate, să îți creezi propriul destin. And the lack of communication is a sign of decline and perhaps of even death of relationship. Lipsa acestei comunicări duce chiar la moarte și ruperea relațiilor cu ceilalți. If you look at the Holy Scripture,
in the New Testament how the people, so-called possessed people, were described, or demonic activities were described in the Scripture. Dacă vă uitați la vechile scripturi, cum oamenii demonizați erau descriși, we can see that usually people withdraw from the community. Putem să vedem cu siguranță acei oameni care erau rupți de comunitate. For example, Christ said that evil spirits live in dry places. Hristos spunea că diavolul locuia în locuri uscate. Why dry places? Where is no water, where is no life. De ce în locuri uscate unde nu există apă, unde nu există viața? Or the other example of person who lived in the tombs. Sau alte exemple de persoane care locuiesc în morminte. Yes. Again, away from society, away from community. Afară din societate, afară din comunitate. And what you see today is precisely young people sitting in front of their computers in their tombs of individualism. Ce vedeți astăzi sunteți voi, acești tineri, care stați în fața calculatorului rupți de comunitate, rupți de această comunicare, socializare. And less they are able to enter into living communication and communion with other persons. Și încet trăiți fără a comunica și fără a interacționa cu alte persoane. And so, for me it was a real issue of communication among young people. Pentru dânsul, aceasta reprezintă o problemă importantă în comunicare pentru tineri din ziua de astăzi. Because sometimes people come to church. I remember I had to give a talk to young people. Câteodată tinerii vin în biserică și își aduc aminte că trebuie să vorbească cu tineri. And after the talk, we are supposed to have a meal. După discuție, se presupune că ar fi trebuit să aibă o masă. And I remember a group of Russian girls who was there. Și își aduce aminte de un grup de tineri ruși. And they stood like in the circle and took the defense. Și ei stăteau ca într-un fel de cer și își pregăteau apărarea, stăteau pregătiți să se apere. So no one could approach them. Nimeni nu a putut să se apropie de ei. Because they were afraid of communication. Pentru că le era teamă de comunicare, să comunice. And that's why I had to give the whole talk about the blessing of being an Orthodox Christian in the church, where you are open for communion and communication with other persons. Și întreaga discuție se va axa pe acest dar care vă este vouă dat, de a fi creștin ortodox și de a trăi într-o comunitate. Yes. For me, what is the principle of communion? Principle of unity among the people. Care credeți că este principiul comunității, principiul unirii într-o societate? There can be common interests, common aspirations, common hobbies. Ar putea să fie interese comune, aspirații comune, hobby-uri comune. But the real source of unity who brings mankind together is our Christ. Dar singurul lucru care ne aduce pe toți împreună, ne oferă acea unicitate, este Iisus Hristos. And this was the main purpose of His whole work, to bring people into unity. Și acesta a fost singurul său obiectiv, ca să aducă pe toți împreună, să îi unească. Sometimes I'm very upset when people call any gathering of people a church nowadays. Dânsul câteodată este supărat când vede o adunătură de oameni care își fondează un lăcaș de cult și numesc biserică. For example, let's say Church of Scientology. De exemplu, ei spun biserica
Scientologică. Or other churches which are not related to Christianity. Church. Sau alte tipuri de biserici care se numesc biserici. No, there is no real source of unity among the people better or stronger than Christ. Nu există un alt fel de a aduce oameni împreună, de a uni, decât Iisus Hristos. Because He has given us the very principle of how we relate to each other. Pentru că Iisus Hristos a fost Cel care ne-a dat principiile de a relaționa împreună, de a comunica împreună. If you come and meet a person and you approach a person from the position, what can you get out of this person? Then your relation will not develop. Deci dacă priviți persoanele ca și când așteptați ce aș putea să iau, ce aș putea să împrumut de la acea persoană. But if you come with loving attitude, with desire to enter communion and to offer, to minister to the other person, then it's very likely that your relationship will develop. Dacă veniți cu dragoste, cu înțelegere, cu suport pentru dezvoltarea acestor relații de comunitate, atunci așa relația se va dezvolta. So that would be my answer. The church is the answer to the problem of communion among communication among the young people and relation to modern society. Biserica este cea care ar trebui să fie soluția pentru tineri, pentru a duce împreună în comunitate, pentru a-i pregăti pentru societate. Our young people, Orthodox young people who come to our church, to our parish, they are very open to communication outside the church, outside the Orthodox environment. So they deliver the message of Christ through their willingness to accept everyone outside the church. Oamenii care vin în parohia, în comunitatea ortodoxă din Essex, sunt deschiși la comunicare. Ei comunică foarte ușor în comunități și în alte medii, nu doar ortodoxe, pentru a transmite mesajul esențial, mesajul transmis de Iisus Hristos. And I tell you, I was a student too. I was a student in an unorthodox environment in a British university. Dânsul vă spune că a fost student într-un mediu neortodox, într-un mediu britanic. What do you think how monk would feel being a student in a Western university? Monk like this? Yes. Cum credeți că s-ar simți un călugăr să fie student într-o universitate? People would expect a person would withdraw and be sitting and praying with chotki and be well, in English it's loony or weird person, freak. Oamenii ar aștepta ca el să stea în colțul lui, să spună o rugăciune, le-ar privi ca pe o persoană ciudată. No. I was very proud of the message that the Orthodox Church can offer to other people, even through a monk. I was very, not proud, but satisfied. Happy. Ok. Oamenii ar fi bucuroși. El a fost bucuros printre acești studenți în ceea ce privește răspândirea mesajului lui Hristos. First few years was like hell. I was afraid to communicate. Primul an a fost ca și iadul, a fost teamă să comunice. And I come from Russian background and their British culture, which is very difficult to understand. Dânsul a venit dintr-un background, dintr-o cultură rusească. Cultura britanică a fost foarte greu de înțeles. And then I realized I'm afraid because I'm proud. După aceea, dânsul a realizat că îi este teamă pentru că este mândru. And I thought it's better I go and be myself with people and just accept them with love and to be normal as I am, not trying to pretend to be someone else. Dânsul, după aceea,
a început să se gândească că ar fi bine să se comporte cu cei din jurul lui așa cum este dânsul, așa cum simte, cum ar trebui să aibă relațiile cu ceilalți oameni. And after a few years of studies, by the end of my studies, each evening I had 3 or 4 invitations to various dinners or parties. Și la sfârșitul studiilor, dânsul chiar a primit diverse invitații la cină sau la petreceri. Father Sophroni writes in his book, Letters to Russia, it is important for us Christians to be open to everyone and to everything. Părintele Sofronie a spus în cartea sa scrisori către Rusia că este foarte important ca să fim deschiși către toți, către toate persoanele. And the more you open yourself to others, the richer you become in communication and relationship. Cu cât ai această capacitate de a te deschide față de ceilalți, cu atât poți să te îmbogățești în relația cu ceilalți. Another question. Trebuie un pic structurate. Okay, I will help you. Când ați devenit preot și cum ați ajuns să călătoriți? When did you become a priest? When? Monk. A monk. Okay. And why? Why? Maybe why is the most important question. Well, why? Probably because I took the gospel too seriously. De ce? Pentru că poate l-a luat pe Dumnezeu într-un mod evanghelic prea serios. Gospel teaches us of the very highest example of love. Ne este vorbit, ne învață despre cel mai bun exemplu de dragoste. And I thought to myself, I don't want to compromise in my standards of love. Și dânsul s-a gândit că nu ar fi cazul să se compromită în ceea ce privește standardele dragostei. And I thought about marriage as something either perfect or nothing. Ori perfecțiunea, ori bieriunea. Marriage, ok. Ar însemna căsătoria. And I think God liked it. Și cred că i-ar fi plăcut. Yeah, He liked my extremism of love. Dumnezeu place extremismul dragostei. Dumnezeu. I found realization of my highest ideal in my life, in my love towards God. Destul a găsit realizări în viața în Dumnezeu. In fact, maybe people think that monastic life is a life of deprivation. Mulți oameni cred că viața monastică, viața în mănăstire, este o viață a îngrădirii. In fact, I think monastic life is built on the inspiration of love towards God. Dânsul crede că viața monastică se bazează pe inspirația dragostei, inspirația pentru dragoste. And in this respect, I would say that monastic life is the most romantic life. Dânsul respect crede că viața monastică este cea mai romantică viață. If love is the content of your life, if it is romanticism, then the monks are the top romanticists. Deci dacă dragostea este conținutul vieții, atunci călugării sunt cei care au cea mai romantică viață. Because love, what does it mean to love? How does it express itself? Cum se manifestă dragostea? Love usually demands naturally a sacrifice. De multe ori dragostea cere
un sacrificiu. When young people fall in love, the people who are in love, they want to give as much as they can to the person they love. Când oamenii se îndrăgostesc, oamenii care nu sunt îndrăgostiți vor să dea atât de mult cât pot să This is a dea. natural expression. Aceasta este o expresie naturală. Yes. And the same with monks. We want to sacrifice as an expression of our love to God what we can. La fel și călugării ar vrea să-și sacrifice viața în viața întru Hristos, să-și sacrifice viața lui Dumnezeu, dar Because we feel that God has given us everything. Dumnezeu crede că Dumnezeu ne-a dat tot. Father Sophroni writes in his letters that the love of God is so rich, it has so many different nuances. Părintele Sofronie spune în scrisorile lui că dragostea este așa de bogată. Every our human love is an expression of one or the other aspect of this love in God. Și cealaltă expresie cealaltă ființă umană este o expresie a dragostei. For example, love between mother and her son. De exemplu, cea mai simplă, dragostea între mamă și fiu. It's one type of love. Or love between grandparents and their grandchildren. It's also love, but different type of love. Relația dintre bunici, dragostea bunicilor față de nepoților, este de asemenea un alt tip de iubire, dar altfel. Love between brother and sister in a family. Another type of love. Un alt tip de dragoste este dragostea între frați, între soră și frate. And perhaps the most intense love is love between man and a woman, și cea mai intensă dragoste este which becomes foundation of marriage. It is also a reflection of God's love. Este cea mai tare dragoste este dragostea între un bărbat și o femeie, baza căsătoriei ca expresie a voinței lui Dumnezeu. And monks and priests in the liturgy, they perhaps experience all the nuances of divine love in their personal experiences. Călugării și preoții în Sfânta Liturghie experimentează această trăirea iubirii divine în toate modalitățile ei. That's why I would say that monasticism is not the life of deprivation, but the life of fullness. Deci, de aceea dânsul crede că viața monastică nu este o viață a depravării, ci este o viață a plină, o viață a împlinirii. Amin. Legat de muzică, care este compozitorul preferat? Which is your favorite? Brahms. Why? You can explain. And why? Explain that. There are three composers in the history of music which I believe had the touch with the divine to such an extensive extent. Sunt doar câțiva compozitori care au ajuns la acea atingere, acea legătură cu divinitatea. Johann Sebastian Bach. Bach este unul dintre ei. You know that he wrote his music straight away without drafts, without sketches. El a scris direct, a compus direct muzica lui fără. He would write the final version from the very first time. A folosit forma finală de la început până la sfârșit. Mozart, al doilea. He had this capacity to see music which even modern computers won't be able to do. Deci Mozart a avut acea competență de a simți, de a vedea muzica
în așa mod încât în zilele noastre niciun calculator, niciun computer nu ar putea să le simtă sau să He could feel his music, his symphony in an instant. Feel the whole symphony in one instant. El a putut să vadă întreaga simfonie, întreaga muzică lui doar într-un singur punct, într-o singură unitate. When Mozart walked once in Austria to a cathedral, he found some manuscripts. Mergând într-o catedrală în Austria, a găsit niște manuscrise. And you know that after his death, Sebastian Bach was almost forgotten. Voi știți că după moartea sa, Bach a fost aproape uitat. And Mozart walked into a church and saw different parts of choir written by Sebastian Bach. Și Mozart, plimbându-se prin biserică, a observat, a văzut aceste manuscrise, părți din corale, scrise de Bach. And with a boring look, he looked at the first part, at the soprano, and then he looked at alto. He became more interested. Then he looked at the tenor, and when he looked at the bass, he was rubbing his eyes. Prima dată s-a uitat la soprană, a văzut manuscrisul, a ajuns până la tenor și în ultima parte la bas și când a văzut manuscrisul de la Bach s-a început să frece la ochi. And he said, here I have something to learn. Și a spus, aici am ceva de învățat. Yes. And Brahms, I could never study his music, I could never understand why he does this or that in his piano works, for example. Nu ar putea să înțeleagă de ce a scris acea parte, cu ce scop a scris o altă parte. And I realized it is divine inspiration that was the principle of his music. Și după aceea a realizat că a fost inspirația divină, cea care l-a ajutat în muzica lui. Father, I would like to ask you also a question. I had this question, I asked this question to many people till now, and I'm so happy that I have this chance today to ask you the same question. And it would be like this: what do you think it is music? Music. Ce este? Ce este? Well, it is a sacrament. Taina. A spus și seara că am vorbit și And it is a gift from God to express our personality, to embody our personality in sounds. Deci este un dar al lui Dumnezeu, un dar care ne face să ne formăm ca și personalitate in sound. Prin sunet. Să exprime sunet. Să întrupeze personalitatea noastră în sunet. So, numai o clipă. Deci, am înțeles că în spate nu se aude prea bine. Vă rog frumos, cei care sunteți chiar interesați, veniți și vă puneți aici jos. Haideți, vă rog. Dar i-am invitat de la început. Haideți mai în față, pentru că în momentul în care nu avem microfon, nu avem sonorizarea potrivită, atunci veniți aici frumos. De rușine să stați pe jos. it's too much for young people. Aduceți scaunele aici în față. Haideți. Facem o pauză, aduceți scaunele în față, vă rog. Haideți să aveți curaj. Nu este o conferință, ca să zicem, este o conferință deschisă. Haideți, vă rog. Hai. Aici, pe marginea
scenei. Bianca, hai, curaj! O să mai citim două întrebări, că e foarte greu. Eu obositor că au venit tot plecat de unde. Unde pleacă, alții vin, nu e treaba, știi. Mai pune două întrebări și pune să cânte și 20 de minute dacă poți. Nu, mulțumesc. Știu cum e, se usucă. Nu, dar mă gândeam că poate nu chiar traducerea directă de la biserică, cum să vă zic, din punct de vedere... Da. Gata? Perfect. Gata? Dacă vreți să ieșiți ca aveți ora, ieșiți. Da. Un pic de organizare. Gata? Vă rog să ocupați loc ca să continuăm. Da. V-ați gândit vreodată ce v-ar fi plăcut să faceți dacă n-ați fi fost călugăr? So, the question is, what do you think you would do if you won't be a monk? What other activity? I don't imagine myself outside this context, but probably I'll be a musician. Deci nu s-ar scoate din acest context, dar cu siguranță ar fi un... Părinte, vreau să vorbesc, e util pentru ei să vorbească despre relații dintre ei, între băieți și fete, despre cultura relației, despre sentimente, despre asta. Da. Că nu se poate, nu se stăm, la toate nu se putem răspunde. Pe majoritatea sunt legate de ce activitate preferată. Da, dar Părintele lui nu-i place să vorbească despre sine. Da. El ar vrea să vorbească despre ei, despre problemele lor. Că ar trebui să fie o relație între tineri, fie între tinerii din societate în general, sau între tinerii din un tânăr și o tânără, sau... How do you consider that a relationship between youth, between young generation, or between a girl and a boy should be? Oh yes. Well, that's the main question we come now, and I'm glad that you are here, because I'm sure for many of you, the main question of your life is coming up soon. You are young, and soon you will have to decide whom you are going to spend your life with, to choose your husband or wife. And it's one of the most important decisions of your life. And how can you not make mistake there? If you go your own way, you are very likely to find yourself in jungles. And that's why, sorry. Okay. So, Părintele spune că sunteți la un moment în care ar trebui să vă gândiți foarte atenți în ce direcție o luați, pe cine căutați, astfel încât cu cine să vă petreceți în continuare viața. În primul rând o să vă gândiți la căsătorie și dacă nu veți gândi destul de înțelept, vă veți trezi în curând în junglă. Okay. And perhaps you want to know how to meet your partner. What is the best way to do so? Poate că pentru voi o întrebare bună ar fi cum să vă găsiți acest partener de viață. And sometimes I have a pain in my heart to see how young people pass by the help that the church can offer them.
Și pentru dânsul este adesea o durere în suflet când vede tinerii venind să îl întrebe cum se treacă peste o anumită... Because the church has 2,000 years of experience of tradition of relationship. Biserica are peste 2000 de ani de experiență în suprarelație în vederea căsătoriei. And it knows every your way. Și știe fiecare partea voastră. If you go on the right, that's what happened. If you go there, that's what happened. If you go this way, that's what happened. Depinde de voi în ce direcție mergeți. Dacă mergeți spre dreapta, se va întâmpla un anumit lucru. Dacă mergeți în altă direcție, un alt lucru. And my advice to you, don't experiment with your lives. Și sfatul dânsului este să nu faceți experiențe, să nu experimentați cu viața voastră. Yes, please. Well, I have a question which is more like discussed. Out there are many religions which spread through the world, and all they have a thing in common. We all come to one true God and God, which is the divine power. Why there are so many and not just one? Because the essence is spread away. And how do we know which is the divine? Deci, colegul vostru a întrebat, sunt atâtea religii, atâtea tipuri de religii. De ce sunt așa răspândite în lume și de ce se pierde esența unei singuri religii? It's a very good question. Thank you. The spiritual world is not so simple. Viața spirituală nu este chiar așa de simplă. If you become a Muslim and you say that Buddhism is okay too, then you haven't become a Muslim. Dacă devii un musulman și spui că budismul este de asemenea o religie bună, atunci nu ești un musulman, nu devii un musulman. I think you must have this sensitivity in your heart and fineness to see what is different. Dânsul crede că trebuie să aveți acea sensibilitate, acea finețe în inima voastră, în sufletul vostru, ca să observați diferența. Yes, we believe in one God, but how do we see this God? Da, noi credem într-un singur Dumnezeu, dar cum îl vedem pe acest Dumnezeu? For me, I didn't find anything more convincing that Christianity is the true religion than the words of Christ. Dânsul nu a văzut în nicio altă religie ceva mai bun decât creștinismul. Because only in Christ we have the fullness, possible fullness of love. Deoarece doar în Iisus Hristos găsim acea împlinire, acea desăvârșire în dragoste. Who else could reach such love as to say, love your enemies, even enemies? Cine ar putea să spună mai mult decât iubește-ți chiar dușmani, iubește-ți dușmanii? Yes, and that's why for me Christ is the window and representation of what God is. Așa că pentru dânsul Iisus Hristos este fereastra, este legătura sau vederea spre ceea ce este Dumnezeu. And you see how the vision of God reflects in your daily life. Și puteți să vedeți câte tipuri diferite de Dumnezei se reflectă în viața voastră de zi cu zi. For example, it is our privilege as Christians to have marriage. Este, după cum vedeți, ca și exemplu, este privilegiul nostru ca și creștini să ajutăm căsătoriile. If you want to know the difference, ask ladies in this room, would they be happy to be in Muslim harem? No way.
Dacă vreți, întrebați femeile din această sală, ați fi fericite să trăiți într-o religie musulmană, într-un harem musulman? This is a real difference. Is it the same God? No. Sorry. Vedeți diferența? Este același Dumnezeu? Nu. Îmi pare rău. Or ask any of the women here, would they be happy to wear paranjan? Muslim voile. Să vă întreb pe voi dacă ați fi fericiți să purtați acel voal pe față musulman? No way. There is no other religion which has such respect to men and a woman than Christianity. Nu există nicio altă religie care să oferă acest respect atât pentru femei cât și pentru bărbați. To their identity, to their maleness, and to their being a woman, womanness. Pentru acea esență de a fi umani. Yes. And the equality between men and women. Yes, equality. Și egalitatea dintre yes, you won't find it in any other religion, perhaps. Nu veți găsi nicio altă religie, poate. You know that before Christ, if you take any other religion, women were treated not as humans. Like animals. Dacă sunteți atenți și priviți în religiile înainte de Hristos, puteți observa cu ușurință că femeile nu erau tratate ca și ființele umane, erau mai degrabă tratate ca și animalele. They were not even counted. Ele chiar nici măcar nu contau. And it was Christ who saw in women a human person. Și Isus a fost cel care a văzut în femeie o ființă umană. I'll give you example from one story in the Gospel. O să vă dau un singur exemplu din Biblie, Evanghelie. When Christ risen from the dead, it was difficult to recognize him. Când Hristos a înviat din morți, a fost diferit să fie recunoscut. And Mary Magdalene, when a woman who came to the tomb of Christ, she saw Christ, but she didn't recognize him. Și Maria Magdalena, când s-a dus la mormântul lui Isus, nici nu l-a recunoscut. And Christ said to her, "Woman, why do you cry?" Și Isus i-a spus, femeie, de ce plângi? And because he called her a woman without a name, she thought he is someone else. Și pentru că a numit-o femeie, nu i-a spus pe nume, i-a crezut că este altcineva. And when Christ called her by name, he said, "Mary." He just said, "Mary." And she immediately said, "It is you, my teacher." Și când Isus a numit-o Maria, atunci și-a seama că este Isus și a spus, Isuse, tu ești învățătorul meu. So only Christ treated her as a woman, as a person. Doar Isus Hristos a tratat-o ca o ființă umană. For others, she was just an object of lust. Pentru ceilalți ea a fost doar un obiect pierdut, pierzănie, plăcere. And this is a message to all of you. If you want to know what love is, you have to discover this image of God in the other person. Și acesta este mesajul pe care îl transmite, că dacă vrei să dragostea adevărată, trebuie să o cauți în persoana de lângă tine. And it's very unfortunate that in our modern society, young people are taught to see each other as an object of their, let's say, physical desire. Și este destul de trist în societatea noastră că tinerii văd în jurul lor doar persoanele ca pe o dorință fizică. And they don't know of the bliss and paradise to see the image of God in the other person. Ei nu înțeleg
această imagine a raiului, a paradisului, raiului, a chipului lui Dumnezeu în cealaltă persoană. And nowadays the word love is always confused with lust. Și de aceea, adesea, cuvântul dragoste este Cufundat. este confundat cu cuvântul pierdut. And I wish you all to reach in this life, in your life, to find this true love, divine love. Și vă dorește tuturor ca în această viață să găsiți acea adevărată iubire, o dragoste divină. Don't compromise yourself. Nu vă compromiteți voi înșivă. Thank you very much. If you have any other question, I'll be very happy to answer. Mai adresați-o. I probably... You can discuss. Yes, the question is, how do people fall in love and why do they fall in love? De ce se îndrăgostesc oamenii? How do they Și fall? cum se îndrăgostesc ei? Why do you think they fall in love? De ce credeți voi că ei se îndrăgostesc? Why do you think? Ce credeți? Hai, spuneți-ne. De ce vă îndrăgostiți? Nu știți. Sau? Vor să fie îndepliniți. Cum vor să fie? Pentru că vor să fie îndepliniți. So, they want to be together as a whole. What's it? Well, a true love, well, I can tell you that it is divine grace. O dragoste adevărată este harul divin. Yes. You are transformed. You become different. Voi vă transformați, deveniți diferiți prin această dragoste divină. You want to give the best of you. You turn the best part of you to the person you love. Voi vă transformați și încercați să dați partea aceea a voastră cea mai bună persoane pe care o iubiți. And you don't see any single negative feature in the other person when you love. Când iubiți, nu găsiți nici măcar un element greșit în persoana pe care o iubiți. You are excited about everything, whatever the person does. Voi sunteți extaziați, sunteți încântați de tot ce face persoana pe care o iubiți. Like I said yesterday in my talk, for example, a girl meets a boy, she falls in love, and if the boy is rude, she would say, oh, he's a real man. Ca și exemplu, dânsul spune că o fată a întâlnit cu un băiat, s-au îndrăgostit și deși el era nepoliticos, i-a spus este un bărbat pe cinste. And if he's polite, she would say, oh, he's a real gentleman. Dacă este politicos, ea va spune, oh, este un adevărat gentleman. So you don't see anything negative. Așa că nu vezi nimic negativ. The other person becomes like God, like ideal for you. Persoana de lângă tine va deveni un ideal, asemenea lui Dumnezeu. And if it is discovery of the image of God in the other person, love as discovery of the image of God in the other person, Dacă va fi descoperirea lui Dumnezeu în cealaltă imaginii lui Dumnezeu în cealaltă persoană, then you will have an answer how to reach this love. Atunci voi veți avea un răspuns. Cum veți atinge acea dragoste? We know about Christ, we have His gospel, and we know what the image of God is. We know what we love. Noi l-avem pe Iisus Hristos, avem Evangheliile Lui și știm cum să ajungem la iubirea lui Dumnezeu. It's very easy for church people to fall in love and get married. E foarte ușor pentru oamenii care trăiesc în comunitatea bisericii să realizeze când se îndrăgostesc. And if you ask yourself, if you ask, for example, girls here, I'm sure they would agree that if they see a boy doing a Christian act of compassion, let's say giving a beggar
money on the street, unable to pass without compassion, girls would immediately notice it. Dacă veți vedea un băiat pe stradă care are acest sentiment de compasiune față de un cerșetor și nu poate să treacă indiferent pe stradă fără să nu îi dea ceva, veți observa imediat acest sentiment de compasiune. And if you look at the modern guides to relationship, how to build up relationship, it is all taken from our gospel. Deci dacă vă uitați în ghidurile, cum să începe ghidurile actuale din timpurile noastre, cum să începe o relație, toate sfaturile, toate informațiile sunt luate din Evanghelie. For example, why a boy would open the door for the girl to pass. De exemplu, de ce un băiat ar deschide ușa unei fete ca să intre? Isn't it trying to fulfill her will? To guess what she wants, to be obedient to her. Nu credeți că el încearcă să intuiască ceea ce ea vrea să fie ascultător, să fie plăcut ei? To be able to hear, to take in the other person, to show this capacity to hear and listen to the other person. Să aibă acea capacitate de a asculta, de a fi atent la persoana de lângă tine, ce-și dorește. This is what we learn in the church from our childhood. Acest lucru noi învățăm în biserică din timpul copilăriei noastre. To embrace other people with love. Să îmbrățișăm pe ceilalți oameni cu dragoste. To feel them, to feel their needs, and to appreciate them. Să le completăm nevoile, să îi completăm. Yes. So, the way to perfect relationship for you and for everyone would be Christ in His church. Elementul principal pentru voi ar fi Isus și biserica lui. Because He is the foundation of your love, your romantic love. Yes, He is the foundation. Isus este fundamentul relației voastre. And this romantic love is His gift to you. Și acea relație romantică este darul lui pentru voi. Because before Christ there was no such romantic relationship. Pentru că în timpurile străvechi înainte de Hristos nu era acest gen de iubire romantică. And modern world also doesn't know the beauty of this romantic love because they don't know how to see this image of God in the other person. Și în timpurile moderne nu vedem această imagine a dragostei romantice pentru că nu suntem capabili să vedem imaginea lui Dumnezeu în această relație. So if you have any questions, I'll be very happy to answer. Dacă mai doriți alte întrebări, Părintele va fi recunoscător și vă răspunde la ele. Last question. Last question. Ce înseamnă pentru că predați? What does it mean? Pentru că predați un profesor bun sau și un elev. So, because you are a teacher and you teach, what does it mean a good teacher and a good student? Good teacher, I know what bad teacher. Este o spune ce este un profesor rău. If a teacher is unable to establish this contact with the students, personal contact, so as to transmit his knowledge and his experience through this personal channel, he is not a good teacher. Dacă profesorul nu este capabil să transmită cunoștințele lui elevilor printr-un canal care se realizează între ei, atunci nu este un profesor bun. And to be a good student, one thing is enough: to love your subject. Și pentru a fi un elev bun, un singur lucru este de ajuns, să-ți iubești materia. Because there are many cases when
Why do we have bad students? Because the choice was wrong. Întrebarea este de ce avem așa de mulți elevi slabi? Many of you will continue your education, probably do postgraduate studies. Pentru că v-ați ales greșit, ați făcut o alegere greșită și mulți dintre voi veți continua cu studiile universitare după. And sometimes we see that students fall into depression, Câteodată vedem academic depression. cum studenții ajung într-o depresie academică pentru că au făcut acea alegere greșită. Because they are not interested in their subject. Pentru că ei nu sunt interesați de disciplina, de specialitatea lor. So that's why I would suggest you, well, as a priest, I would suggest to ask God to help you to find yourself in this life. Așa că Părintele gândește și vă transmite că ar dori ca Dumnezeu să vă lumineze în viața voastră și să vă îndrume calea spre a găsi ceea ce doriți. I think that's what it is. Thank you very much. Cu acest gând al căutării lui Dumnezeu și a faptului că dorim prin rugăciune să ne găsim drumul în viață, să ne găsim dragostea adevărată iubind în celălalt chipul lui Dumnezeu, așa cum ați înțeles din ceea ce a vorbit Părintele. Cu aceste gânduri încheiem și mulțumim Părintelui pentru faptul că, să știți, nu este ușor, a vorbit în foarte multe locuri, încă mai rămâne și mai are dialog cu tinerii miercuri în sala Ferdinand la ora 18, sala Ferdinand a primăriei. Se pot pregăti pentru atunci întrebările. Cei care doriți să participați miercuri la ora 18 în sala Ferdinand la primărie. Cu aceste gânduri mulțumim Părintelui, mulțumim și Părintelui Vicar și tuturor care ați reușit să ascultați, să puneți în sufletul vostru câte ceva, și pentru că vorbea Părintele despre religie și artă și muzică, aș dori să încheiem cu quartetul liceului nostru, a clasei mele și a clasei doamnei Corina Creuca, parte din fiecare jumătate, și să ne mai încânte și să ne mai mângâie sufletele cu câte ceva.